Fabrica a început să închirieze spațiu din anii 20, fiind afectată de scăderea cererii de chibrite, de calitatea slabă pentru export și de lipsa mașinilor de presat și de tipărit cutiile de chibrite. Deși putea produce până la 250 de milioane de cutii anual, în prezent nu mai produce nimic, trăind doar din închirierea spațiului. Vis-a-vis de fabrica de chibrite se află tipografia Filaret, o clădire conservată de asemenea foarte bine și care a fost locul unde se tipăreau biletele de tren până de curând. Pe șoseaua Viilor există mai multe fabrici vechi. Astfel, dacă pornim de la intersecția acestui drum cu șoseaua Constantin Istrati, adică traseul tramvaiului 7, spre calea Rahovei, se găsește prima fabrică românească de butoaie, așa cum apare pe planul din 1928. Denumită după naționalizare Fabrica de butoaie și ambalaje din lemn pentru industrializarea fructelor, ea este ușor identificabilă prin clădirea vopsită verde și folosită pentru a găzdui un hostel. Lângă fabrica de butoaie există, dar pare să nu aibă prea multă activitate, firma Trimond, fostă Tânăra Gardă. Înființată înainte de perioada comunistă, fabrica producea confecții, perdele, haine de lână și fire de poliester. Pe hărțile mai vechi, terenul era ocupat de fabrica de încălțăminte militară, denumită în anul înființării, în 1881, Fabrica Mândrea. Nefiind clasate ca obiectiv de patrimoniu, clădirile vechi sunt în curs de demolare. Cam pe la intersecția străzii Fabrica de chibrite cu șoseaua Viilor se află o fostă fabrică denumită în prezent Chema Project, care funcționează doar prin închirierea spațiului la servisuri auto, tipografii și două firme de IT. Fabrica are o istorie interesantă, ea apărând pentru prima oară pe hartă în 1924. Inițial, ea s-a numit Paul Budich & Co. În 1925, apărând cu numele Fabrica de mașini, aparate și construcțiuni de aramă. O parte din echipamentul vechi a funcționat până după 1990, directorul spunând că a renunțat la cuptor acum câțiva ani. Întorcându-ne din nou pe șoseaua Viilor și continuând înspre calea Rahovei, se găsesc două fabrici foarte vechi din industria alimentară, care aparțin în prezent companiei Candia Excelent. Una s-a numit Fabrica de Cafea Frank și, judecând după numărul de clădiri, pare să fi fost de dimensiuni mari. Ea a fost înființată ca filială a concernului Heinrich Frank und Söhne din Linz, având activitate principală prelucrarea cicoarei. Cealaltă, situată vis-a-vis, este fabrica de ciocolată Anghelescu. A fost construită de Zoe și Nicolae Anghelescu, doi foști elevi ai casei Capșa. Ea producea patiserie, bomboane de toate felurile, marmeladă, fructe zaharisite. În anii 40 angaja aproximativ 250 de oameni, având și cantină, o bibliotecă, un cămin și un aparat de radio, încă o raritate pe atunci. Revenind la intersecția de lângă gara Filaret, pe partea cealaltă a șoselei Viilor există o clădire lungă cu un singur etaj ce începe în dreptul gării Filaret și se termine la intersecție. Aceasta a fost fabrica de carton asfaltat care apare pe harta din 1923. Ea este în prezent folosită ca service și ca depozit, nemai având nicio activitate productivă. Pe aceeași parte, în spatele unei clădiri înalte de tip anii 70, se află câteva clădiri delimitate de șoseaua Viilor și strada Cuțitul de Argint, în dreptul bisericii cu același nume. Ea funcționează ca service încă din anii 20, când se numea Star Societate de Tracțiune Automobilă Română S.A. Ulterior, după naționalizare și până la Revoluție, ea a funcționat ca service pentru compania de stat de taximetre. O altă rută care trece pe lângă mai multe fabrici este cea care pornește de la gara Filaret, traversează trafic greu până la Răzoare în cartierul Drumul Taberei. Plecând de la gara Filaret, există Industria Iutei, apărută la sfârșitul anilor 30, iar după ea un maidan industrial imens. La intersecția dintre calea Rahovei și trafic greu se găsește Electromagnetica, înființată în anii 30 ca sucursal a firmei americane Standard Electric. La început s-a axat pe montarea pieselor de import și pe reparații pentru compania de telefonie SAR Telefoane. În prezent, Electromagnetica a devenit parc industrial. Vecină cu Electromagnetica, dar ceva mai veche, este uzina Vulcan, o fabrică mamut, judecând după dimensiuni și după locul pe care l-a ocupat în industria orașului București. În vecinătatea ei au existat la începutul secolului 20 mai multe fabrici, care au fost fie înglobate, fie demolate în momentele de extindere a celor două fabrici mai mari, Electromagnetica și Vulcan.
Vulcan a fost înființată în 1904 ca o sucursală a unei societăți austriece de material rulant de cale ferată. Aceasta a furnizat de mai multă vreme în România utilaje pentru extracția petrolului. Vulcan a asigurat echipament pentru uzina electrică de la Filaret, a construit rafinăriile Steaua Română din Câmpina sau Aurora din Băicoi și a reparat încă de la începutul secolului mii de vagoane ale căilor ferate române. Tot aici au fost produse, pe lângă muniție, ascensoare și compresoare, primele autobuze din România în perioada 1955-1957, după care secția de autobuze a fost mutată la întreprinderea Autobuzul. La începutul activităților, majoritatea fabricilor, printre care și Vulcan, au avut probleme din cauza lipsei de personal. Angajații din jurul Bucureștiului se învoiau de la fabrică pentru a se întoarce temporar la muncile agricole sau erau prea puțin calificați. În prezent, uzina Vulcan și-a încetat activitatea. După mai multe rânduri de blocuri noi, găsim uzinele chimice române, ale căror clădiri sunt clasate în lista obiectivelor de patrimoniu. Construită la sfârșitul secolului al XIX-lea și începutul secolului 20 pe terenul fostei societăți de bazalt și ceramică de la Cotroceni, aceasta a produs materiale pentru lucrări publice. În spatele clădirii de anii 70, de pe șoseaua Pandurii, există câteva clădiri vechi. Clădirile găzduiesc firme care închiriază spațiul. Partea situată înspre intersecția de la Răzoare a fost demolată, iar ce a mai rămas se dărâmă în prezent. În zona Filaret s-a aflat până de curând fabrica de ulei Muntenia, fostă fabrica de ulei Phoenix. Ea a fost demolată de curând, fără a rămâne nicio urmă sau fără a se putea aduna artefacte înainte sau în timpul demolării. La o privire sumară, putea ușor să fie clasată ca patrimoniu. Coborând dealul Filaret înspre calea Șerban-Vodă și bulevardul Dimitrie Cantemir, există un microareal delimitat de șoseaua Viilor la vest, bulevardul Mărășești la nord, bulevardul Dimitrie Cantemir la est și calea Șerban-Vodă la sud. Înainte de a intra în microzona conturată de aceste străzi, la poalele dealului Filaret, pe strada 11 iunie, există fabrica Apollo, fondată în 1898 de către Nicolae Cerchez, denumită ulterior Întreprinderea de Ciorap București. Aproximativ jumătate din ea a fost demolată pentru a face loc câtorva blocuri de locuit denumite City Center Residence. Într-unul din corpurile de cărămidă rămase au avut loc activități culturale. La intrarea pe calea Mărășești, chiar lângă Parcul Carol, se află una dintre cele mai vechi fabrici din București, uzina de gaz aerian, construită în 1871, proiectată de către arhitectul Alfred Gautreau. La începutul existenței sale, uzina distribuia gazul pentru felinarele care iluminau Bucureștiul. Începând cu 1905, primăria a încurajat iluminatul cu electricitate al orașului, lărgind obiectul de activitate al vechii uzine de gaz și adăugând câteva clădiri noi în incintă. Astfel a